Salut și bine te-am regăsit la un nou episod din BIMNG. Ei bine, vom face misiuni. Jocul are și o parte de scenarii. Nu ne-am jucat noi foarte mult. Mi se pare că am făcut doar unul sau două de când mă joc jocul acesta. Dar sunt unele foarte tari cu urmăriri. Noi suntem în asta a poliției și misiunea de față trebuie să umplim un camion care provoacă haos sau ceva de genul scrie acolo. Și zice să nu ne facem griji pentru mașina noastră, adică o putem... Uită-l, se vede acolo, hai să mergem pe el. Dăm așa first person, dar n-avem și noi o sirenă să se audă Nino pe acolo, ceva. Și vom mai face scenarii din acestea, sunt foarte multe cu poliții, mai sunt unele de roleplay, trebuie să... Ok, deci nu e cu vorba bună. Am înțeles, trebuie să-l sabotăm atunci, cumva. Deci nu vrea cu vorba bună. Hai să vedem cum putem noi. Ok, e o mașină imensă pe lângă ce avem noi. Și aș încerca să-i dau în direcție, pentru că dacă îi dau în direcție, hai să încercăm 3-2 și... Aoleu. S-ar putea să-mi stric eu direcția mai repede. Nu, încă nu mi-am stricat direcția. Îl sabotez, mă bag la roți. Stai că mă strivește, baru. Nu, că mă face praf. Băi, cum trebuie să oprim noi chestia asta? Mamă. E rezistentă și mașina noastră, hai să-i dăm bice. Dacă vă place chestia asta cu scenariile, nu uitați să apăsați acolo butonul de like să mai facem. Și hai să... Apropo, în scurt timp o să dăm drumul și la facecam înapoi. Dar e ok. Dacă mă întrebați, motivul principal a fost pentru că lumina în timp mi-a cauzat probleme la ochi. Mă dorea ochii, oboseau foarte rapid. Și am să iau o pauză de cât simt nevoia. Și acum e ok, începe să fie ok. Mamă, cum facem noi cu tipul ăsta? Că nu pot în tunelul ăsta, n-am spațiu. Mă bag, o forțez. O forțăm. Oprește-te, poliția. Oprește-te. Trebuie să îi scrie wanted pe el. 5, 4, 3, 2, 1. Și am reușit. Nu mă așteptam să reușim. Bun, următorul. Ok, de data aceasta avem ceva mai ușor. Suntem cu mașina aceasta și va trebui să o urmărim, mi se pare, din ce am văzut în poza aia, o mașină similară cu a noastră. Acum, de ce roșii acolo erau albastre? Oare contează? Gen, au și indicator de ăsta de a frâna. Ok, o să încetim noi că... Așa, da, ia uite, era și aia pe sus pe acolo. Hai să vedem cum ne descurcăm. Uite-l pe golan cum fuge. Hai să-l prindem. Să încercăm măcar. Bine, pare că avem aceeași mașină. Nu știu, pare, nu chiar pare. Pare că el are niște crestături aici în spate. Și știu modelul. Bine, acum nu știu ce motorizări au mașinile astea. Oricum sunt motoare vechi și mari. Dar ideea e că trebuie să-l prindem pe tip. Și la fel aceeași rețetă. Trebuie să-l ținem 5 secunde nemișcat. Sau cel puțin 5 secunde să... Să nu se miște de acolo, de lângă noi. Dă-te așa că vine infractorule. Bă, da. N-avem și noi, o. Așa, gata. Mamă, acum chiar trăim. Oleu. Ce bun e abesul când nu-l ai. Băi, uit că nu am ABS și nu pot să frânez cât sunt, nu pot să virez cât sunt pe frână. Și îmi trage mașina stânga, dacă întrebați. Dar ne descurcăm. Nu știu unde-i tipul, dar se pare că se duce tare. Ok, îl văd. Haide. Sunt cel mai încet polițai de la mine din zonă. Și... Ok, de data aceasta vom conduce de la volan, poate avem mai multă precizie, pentru că, nu știu, încerc să găsesc un motiv pentru care aș juca mai bine. Acum, frumos, nu punem pom, perfect, o să încerc să mă folosesc și de puterea mașinii pe care o are pe pământ. Gata, suntem ok, bun, deci traseul venea parcă pe aici full speed, o să încerc să merg ca la curse, pe interior, pe exterior, cum trebuie, doar ca să prindem puțin teren. Și aici mi se pare că trebuie să încetinim. Și o lăsăm, nu mai accelerăm. Lăsăm. Și dăm gaz maxim. Schimbă, așa. Sirenă. Ăla-i, vin după tine, golane. Aici mi se pare că, aoleu, trebuia să intru din exterior pe interior. Nu. Lasă, aia, am pierdut probabil câțiva metri față de el. Dar ne apropiem, vino încoace. Aș intra în el aici, că o să frâneze și eu nu. Bum!
mai praf decât el. Haide, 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 haide. Merge, merge. Mamă, trage mașina stânga groaznic de tot, nu mai merge. Cred că nu trebuia să sar pe el acolo. Dar a fost distractiv. A fost, oh, a fost distractiv. Aici stânga. Haide, mașină. Băi, trebuia să eu dau mai tare acolo, om. Suntem după el, suntem după el. Încerc să-mi corectez fiecare mișcare de fiecare dată, dar are mașina mai rapidă. A, am uitat aici că vine curba. Puteam să facem frumos, dar suntem ok, suntem ok. Suntem ok. Pleacă. Intră în pom, intră în ceva, oprește-te. Aia e, mă. Aia e, ce să se mai miște, că... Stai să oprim sirena. Sirena victoriei. Îmi pare rău, ești arestat. Mamă, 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 dar l-am prins bine în asta. Hai, mă, a treia oară știți cum se zice, e cu noroc. Gata, hai să așteptăm să-l arestăm aici și trecem la următoarea cursă. Se pare că de data aceasta avem o mașină puțin mai nouă de an și pornim dintr-o benzinărie. Hai să vedem, first person frumos, de fapt nu, dăm așa ca să vedem. Oh, nu, nu, dăm first person frumos. Și dăm tare cu mașina, avem și aici harta, dar nu ne zice pe unde să o luăm. Aici trebuie să facem, ce trebuie să facem? Ok, haide. Mamă, e mișto tare mașinuța asta. Dar că e puțin cam hâță-hâță. Puțin cam slabă. Dar ne descurcăm, ne descurcăm. Uită-l pe infractor. Vino încoace, nu fugi. Justiția te va prinde. Băi, mie să nu vină drumul. Mamă, mamă, dar se duce, mă, mașina până la urmă. Nu știu cât avem, dar se duce. Trebuie să încetinez puțin. Că nu știu ce aderență am. E prima oară. Facem și... Na, poate și la asta treia oară e cu noroc. Dacă le îi dau puțin brânci, la cum e drumul ăsta plin de pomi, s-a dus. S-a dus. S-a dus. Bum. Aia e roata mea? Este a lui, este a lui. Dar și a mea nu e prea ok. Gata, mergem, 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 mergem. Te-am prins, pungașule. Predă-te. Bă, asta a fost destul de ușor. A fost destul, nu, corect. Șoferul e prea bun, nu-i cursa prea ușor, corect. Următoarea cursă, haide să vedem. Acolo scria că este mai grea decât cea pe care am făcut-o noi. Se pare că avem o automată. Uhu, ne-am plâns data trecută de putere. Acum avem destulă putere. Pornim așa, să avem bordul. Și haideți după infractor. Mamă, bă, ce-i cu mașina asta? Păi, ce ai, mă, că deja l-am ajuns. Băi, ia, oprește-te puțin, că am să spun ceva. Poate data viitoare îi spun direct, nu-l mai ating așa. Haideți să mergem după el. Din păcate am sfârșit într-un accident acolo foarte urât. Dar nu-i nicio... Bă, dar de ce pierde controlul așa repede mașina asta când atinge ceva? Mă gândesc că e foarte ușoară și a lui e puțin cam grea, pare oricum destul de solidă a lui, ceva americană, a mea ceva japoneză, deci automat că a lui e mai grea. Dar asta nu înseamnă că nu-l vom prinde. Stai pe loc, stai pe loc, stai pe loc. Stai pe loc. Nu, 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 nu. O să dea să întoarcă. Ok, deci nu o rută prestabilită să... Oh, asta schimbă multe. Am crezut că o rută prestabilită și mereu, știi, urmează aceeași rută. Dar se pare că ne-a fentat jocul, nicio problemă, la ajungem noi. Ah, cred că asta e ideea, eu sunt mai rapid, dar el este mai solid. Are puțină logică așa și la cum șofez eu în acest minunat joc. Ar trebui să încetinesc! Încercarea numărul 3, asta de obicei e cu noroc, corect? Op, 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 op. Era să pierd. Așa, așa, perfect, perfect. Nu, n-are nimic săracul. De fapt, cum, n-are nimic săracul, cum vine asta? Haide, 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 haide. Mie să nu-mi intre bara aia pe sub roți, să-mi blocheze vreo roată. Că se mai întâmplă de-astea în joc. Deci acolo era momentul meu. Era... De ce? N-am văzut pietrele alea. Data viitoare o să mă uit mai bine și în decor. Dacă m-aș pune eu așa, așa, așa. Mamă, nu, mașina lui e chiar foarte grea, nu pot să-i fac nimic. Perfect, perfect, intră și tu într-un pom, fii drăguț, intră. Mamă, nu are nimic. Hei, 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 salut, salut. Bă, stai, cine, bă, cine acum? Vreau să-l bag în bara aia, dar nu pot, e prea greu. E, așa să mergem până ajungi la destinație. Îmi par panic cu voi dacă ai furat ceva, na. Haide. Vreau să-i dau stricăciune la roată, dar nu pot.
Da, îi dau așa până crapă. Nu, l-am pierdut, l-am pierdut. Stai că așa, că plec puțin mai repede decât el până la urmă. Intră într-un pom, inducție în sistem. Bă, nu-i bine. Haide, du-te! Mamă, stai. Mergi. Ui, nu te cred, i-am rupt taxul, cred că, care transmite puterea de la motor pe spate, că aia mi se pare tracțiune spate. Oricum, și eu eram pe ducă, ce să mai. Ultima misiune din acest joc cu poliția, se pare că avem o mașină tradițională de poliție și haideți să vin trebuie să urmărim o dubă pe scurt, ce zice el acolo. Și am plecat cu roțile noastre de bicicletă. De ce sunt atât de subțiri? Nu știu cea mai vagă idee. Bine, de obicei muscle car-urile vechi aveau roți subțiri, mai puțin astea care sunt acum pimp, de le-au pus cauciucuri de 300 și 400, mai știu cât. Dar cam așa erau, cred. Și mă gândesc că le-au păstrat ideea. Nu știu acum, zic și eu, nu sunt expert. Dar mamă, ce nasoală e mașina asta! Am început bine! Am început nemaipomenit. Gata, de data asta am intrat mai încet. Păi și pe unde? Pe acolo? Sau pe acolo? Păi și... Păi stai, mă, puteam să-i dau direct. Hai să-l urmărim acum, măcar să vedem. E o dubă, cât de tare poate să fugă. Hai că s-a și lovit. Se pare că șoferul e cam ca mine. Mamă, ia uite aici, a descurtat. Bam, frumos, intrăm, viteză, schimbă. Mamă, dă unde e schimbătorul? Ah, bam, da, corect. Bă, ce-i cu ăsta? Ce-i cu omul ăsta? Ia uite-l, intru și-o tare în el și... Hă! Hai să-l oprim. Aoleu, nu pot! Bă, lasă-mă în pace! M-am îmbinat cu el! Stai așa că fac... M-am îmbinat... Domnul! Lăsați-mă! Ia, oare pot să... Putem să-l ducem în alte zone? O să creez... Oh, da, creez balans, corect! Deci m-am lipit efectiv de el. Uite, gata, m-am dezlipit. Haideți să mergem, se pare că s-ar putea să nu mai avem radiator, dar nu-i nicio problemă, mergem încă. Mamă, i-a plecat duba, ești nebunii, s-a înclinat, dar lovim direct. Pam! Stop, oprește-te! Bă, da, are putere duba asta, uite cum mă mută. Mamă, și nici nu mai are o roată, vrei să spui? Și cred că... acum i-a sărit roata sau înainte a sărit roata? Băi, n-are o roată tipul ăsta, și uite-l cum merge. Dacă nu intră el în copacul ăia. Uite copacul. Bă, l-a evitat. Domnul, aveți aici ceva? Băi, voiam să intru în el, da. Hai că da, merge. Dacă îl prind aici, s-a terminat. Bă, dar câtă putere poate să aibă duba asta? Vreau să-l duc în pomii ceva. Câtă putere are duba asta, mie nu-mi vine să cred. Gata, 3 și-a plecat. Bun, trebuie să o gândim. Băi, e grea. Oarecum, adică are putere duba asta, vreau să zic. Chiar are putere duba și motorul meu se pare că noi nu mai avem radiator la mașină. Uite aici, dacă aș reuși să-l arunc. Bine, și în șanțul ăsta, eu nu zic nu, că mă gândesc că nu mai are atâta aderență să plece. 3, 2, 1 și am câștigat. Ei bine, cam astea au fost toate cursele de urmărire cu poliția, să zicem așa, mai sunt pe acolo și unele mai roleplay și unele mai puțin roleplay. Ne vom juca episoadele următoare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Noi ne vedem data viitoare, vă mulțumesc pentru toată atenția acordată. Pa, pam!